Я дык фильмец, Оля. Сема та корона, снимается, Блок хороший. Хайдзе, интервью корона тебе ток. Греешь нахуй, келтуй флешка. Все, сажуй. Батран Вадин, Дима. Mai las pornografia asta. Las porno. Hai, să ajungi. Nu, cum stai ați ești loc. Sărătate, băieți, nu pace. Acolo îți faci că e pivă, dar Hai filmează, ia să le... era chiu cu gaze. Ramașca nu mai filmăm, noi cheltuim flașca. Roma, ia nu-ți flește misiunea aici la băieți. Băi, Roma, uite cu așa. Ce fasole? Fasole! Și bătrânul Vadim. Cu Lara Vienia cu Dieva. Și musteață! Ia ca nu mai el e cel mai bun drug al meu. Ia plai de dânsul. Băi, dar dacă îi dau eu, n-ați mai placă de dânsul. Ești Peter. Ce chiar așa ai făcut cu... Ramașca? Mergi? Oi, blea.